Dan Mezrea, unul dintre locuitorii afectați de drumul impracticabil, este mai mult decât supărat. Problema noastră cu drumul este că s-a aprobat un proiect guvernamental pentru un kilometru pe fiecare uliță, iar domnul primar a tăiat câte 200-300 de metri din fiecare uliță pentru a-și prelungi anumite ulițe și a încercat, spune dumnealui, să mai facă o uliță două. În schimb, aici, cum se vede drumul, până acolo unde se vede împins cu grederul, se putea circula și înainte să se facă asfaltul, iar de acolo încoace până sus, în capătul satului, drumul este impracticabil când plouă. Bărbatul susține că mergând la primar să se plângă de starea drumului, acesta i-ar fi spus că nu-l asfaltează pe motiv că nu ar fi votat în zonă. Domnul primar nu vrea să înțeleagă așa ceva, iar în momentul în care eu am fost la dumnealui în birou, mi-a spus că nu ne face asfaltul, fiindcă noi și așa nu-l votăm. A spus domnul primar. Da, așa a spus domnul primar, care acum ajunge și dumnealui aici și poate să confirme sau să infirme așa ceva. Nu zice că i-ați spus că nu faceți drumul, că nu v-a votat. Că nu votăm, este așa ceva. Domn primar, alaltă ieri de dimineață, ce mi-a spus? Că și așa nu-l... Avem o investiție de 9 kilometri, valoare de 90 de miliarde, și pentru a nu supăra cetățenii comunii, am hotărât să fac inițial pe fiecare uliță câte 500 de metri. Primarul susține că nu este pentru prima dată când bărbatul îl acuză pe nedrept. Cum este cu acuzația domnului? I-ați spus într-adevăr așa ceva, că nu-i asfaltați drumul, că nu v-a votat? Că nu vă votez? Alaltă ieri dimineață, în biroul la dumneavoastră. Ce mi-a spus? Domnul dânsul, fiind foarte supărat, poate să invoce orice, orice problemă. Domnul primar, dumneavoastră a spus așa ceva. Deci, domnul minte, nu i-ați spus așa ceva niciodată, nu? Dar nu are rost să intru în contradictoriu cu dânsul. Domnișoare, vreau să vă spun un lucru. Păi și e drept, la urma urmii, auziți, e dreptul dumnealui să nu mă voteze. Credeți că e o chestie politică sau cum? Adică minte așa? Nu e prima dată când se de mine așa, din senin, în prima dată am rămas... Mirat la o ședință cu părinții, s-a ridicat în sală și m-a acuzat că nu umblu prin comună. Uitați, nu umblu prin comună. Autoritățile locale lucrează acum la asfaltarea mai multor drumuri din comună, dar nu în totalitate.